acolo. Și ce ne faci? Da, băi, o dă-mi de bună. Și ce ne faci? Da, băi. Ne bați? Iar Albina, ia mai stai așa la capul. Tu, bă, bine, Bă, da banii! Bă, da banii! Hai, dacă mă Bă, Da, băi, bine, băi, băi, lasă-mă, toți. Ia mai fai, Albina, fai la capul. Bă, da banii! Băi, Bă, da banii! băi. Ține jos! Noi cu prietenul nostru Budan. Nu, băi, bine, lasă. Albina, mai fai o dată așa. Da, băi, bine, lasă. Bă, dai banii! Da, băi, bine, bă, băi. Bă, dai banii! Ce-a făcut? Ți-a stricat freza? Până la ora Este 2, capcat, frate, da, bă, lasă-mă. uite-te la mine, băi, uite-te la mine, până la ora 2, dacă dai banii. Nu, Bă, da banii! Bă, da banii! Bă, uite-te la da, mine! bine, băi. Câte șmecheri, Băi! câte camere face Albina, Bă, mă. banii, dacă până la ora 2 n-aduci banii, îți rup dinții din gură. Că vă dă ușor. Bă, lasă domnișoara, Da, bă, da bani! Bă, adu banii! Adu banii! Hai să mergem, hai să mergem! Bă, da banii! Deci că ești plăcut. A? Nu vezi? Hai să mergem. Da, bă, mă, dai cu tu, bă. Hai, bă, Udal. Merge? Da, bă.